Chiar dacă recent Inspectoratul Școlar Județean Timiș a semnat un protocol de colaborare cu Universitatea de Vest din Timișoara în scopul creșterii promovabilității la BAC anul acesta, cadrele didactice de la Colegiul Tehnic Dimitrie Leonida oferă meditații gratuite elevilor încă de la începutul anului școlar. 2 ore pe săptămână am cerut opțiunile elevilor, mulți fiind nabetiși dintre ei. Inițial au optat pentru ziua de sâmbătă, când colegii mei au fost la școală și au susținut meditațiile. Ulterior, li s-a părut și lor mai greu elevilor să vină și sâmbăta să facă naveta. Și atunci am rămas după mesele, după orele de curs, am rămas în continuare 2 ore cu ei la meditații. Sunt elevi interesați de meditație, dar nu în proporția în care ne-am dorit noi. Ținând cont de rezultatele nesatisfăcătoare obținute la simularea probelor de BAC și anul acesta la nivelul județului, cadrele didactice fac apel la conștiința elevilor, dar și a părinților acestora în ceea ce privește importanța promovării examenului de bacalaureat. Colegii mei le-au fost alături încă de la începutul anului școlar. Am organizat clar aceste meditații, elevii au optat pentru meditații care să fie susținute sâmbăta. Am făcut în așa fel încât să fie cum vor ei, din păcate nu prea s-au prezentat. După care am hotărât să le stăm la dispoziție câte 2 ore în fiecare săptămână, la fiecare materie care este pentru bacalaureat. Din păcate... Ce mesaje transmiteți elevilor pentru a-i motiva și părinților pentru a-i mobiliza pe copiilor? Eu nu vreau să le zic decât că acum pe ultimii 10 metri cred că ar fi pentru ei, nu pentru altcineva, benefic să se trezească la realitate și să observe că în fața lor este un examen al maturității. Deși e cam târziu, să zic, să recupereze atâta materie, pot să încerce măcar să fac acest pas. Le urez succes și eu am încredere în copiii mei. Deși puțini, există elevi de clasa a 12-a care realizează importanța acestui examen și iau atitudine, prezentându-se la meditațiile gratuite oferite de către profesori încă de la începutul anului școlar. De când te prezinți la meditații pentru BAC? De la începutul anului, când a început clasa a 12-a. La ce materii? La matematică, geografie, engleză și română. Deci la toate? Da. Înveți și în particular destul de mult? Da, depinde. Acum că avem mult mai mult de învățat și mai multe examene. Te simți pregătită pentru proba din vară, propriu zis? Deocamdată da, acum emoțiile ne încurcă puțin, dar în rest totul e bine. La simulare la ce ai dat? La geografie. Și care au fost rezultatele? Bune. Cum ți se pare inițiativa profesorilor tăi de a da meditații? Mi se pare o inițiativă foarte bună, deoarece datorită lor putem progresa și asimila mult mai ușor materia. Ce mesaj ai pentru colegii tăi care nu se prezintă la aceste meditații? Mesajul meu este că fac o mare greșeală, deoarece profesorii își iau din timpul lor liber pentru a ne pregăti pentru bacalaureat și pierd o mare șansă. Pe de altă parte, cei care nu vin la meditații afirmă fie că au alte treburi, fie că se pot pregăti și singuri pentru probele din vară. Consider că ești pregătit? Nu consider că sunt pregătit, dar uneori plecam mai repede, unalta era peste program de școală, mai aveam și treabă. Dar știi, colegii tăi au specificat că se pot organiza meditațiile și sâmbăta... Sâmbătă, nu, weekendul mi-l petrec altundeva. Păi și bacalaureatul? Învăț, cum pot. Aveți pe cont propriu? Da. Cum a fost simularea? La ce ai dat? Da, la geografie. Și? Cum au fost rezultatele? Destul de bune. Pot și mai mult. Și la celelalte materii? La celelalte materii mai slăbuți. La matematică mai ales. O să te prezinți la meditații? Sper că da. De ce depinde această prezență? De mine depinde. Deci mai trebuie să te mobilizezi tu. Aia da. De ce nu ai venit la meditațiile pentru BAC? Am avut și alte treburi și am considerat că sunt mai importante. În schimb, învăț și acasă.
Simulările, rezultatele de la simulări, cum au fost? Au fost bune, dar se puteau și mai bine, clar. Cât de bune? Cât de bune? Ești pregătit, ești pregătit la toate probele, la toate materiile care se dau la bacalaureat? Consider că nu sunt chiar așa pregătit, dar pot să fiu. Știi că mai e puțin timp. Da, dar pot, o să reușesc. Pe cont propriu, așa, fără meditație? Da, consider că o să pot. Rămâne de văzut cât de pregătiți sunt elevii după examenul de bacalaureat din vară. Cadrele didactice, cel puțin de la Colegiul Tehnic Dimitrie Leonida din Timișoara, încearcă să-și facă datoria, chiar și în afara programului de lucru. Elevilor nu le mai rămâne decât să-și facă și ei datoria și să profite de ceea ce au la dispoziție dacă vor să promoveze bacul în acest an.